Salutare, Radu Petrila, sunt de la Gladiator Imobiliare. Astăzi ne aflăm tot în Vișan. Suntem la un bloc poziționat fix la strada principală, fix aici unde oprește autobuzul 203, autobuz de la compania de transport public. Un bloc deja finalizat, mai sunt două apartamente disponibile la mansardă și profitați de ofertă că sunt oferte foarte bune, apartamente super preț. Vă prezint acum un apartament cu 3 camere, zonă de zi, living cu bucătărie open space și două dormitoare separate. Ele vin finalizate complet, sunt finisate complet cu uși interioare, cu centrală termică, parchet, gresie, faianță, tot ce trebuie. Este o compartimentare foarte practică și foarte modernă. Avem vedere pe față la acest apartament. Sunt modele cu priveliște spre zona cu strada principală. Sunt niște apartamente foarte frumoase și, bineînțeles, la un super preț. Pentru cine dorește detalii, vă aștept cu un mesaj în privat. La fel, este un apartament finalizat, blocul este intabulat, vă puteți muta imediat. Vă prezint acum un apartament cu 3 camere, model cu bucătărie open space cu living-ul și două dormitoare separate. Apartamentul este amplasat la mansardă, etajul sau nivelul 3. Este un apartament complet finisat, cu uși interioare de calitate, centrală termică la fel de calitate, finisaje de calitate. Este un apartament în care vă puteți muta imediat, un apartament spațios de aproape 65 de metri pătrați, un apartament gândit foarte practic, avem o baie foarte pătrățoasă aici, unde avem și o zonă pentru mașina de spălat. Este un apartament, zic eu, care merită toți banii, în sensul că, așa cum vă spuneam și mai devreme, este amplasat la strada principală, ai coborât din bloc, ai urcat direct în autobuz. Ai coborât din bloc, avem magazin, supermarket la parter, TLT. Deci este un apartament foarte, foarte, foarte convenabil și la preț și la poziționarea lui în zonă. Pentru cei care nu știu, ne aflăm tot în zona Vișan. Este o zonă într-o continuă dezvoltare imobiliară. Regăsim în această zonă diverse facilități urbane, cum ar fi transport public către Iași, magazine, cofetării, pizzerii, supermarketuri. Zona este la 2 km de OMV Bucium, la 6 km de zona de Podul Roș, Palace Mall. Este o zonă care permite accesul facil către oraș și dinspre oraș. Bineînțeles, o să mai fie comentarii că e trafic, că e ambuteiaj. În orice zonă din Iași, dacă ați cumpăra, veți găsi și trafic și ambuteiaje la anumite ore. Sunt Radu Petrila, agent imobiliar de 10 ani în Iași, pentru oferte convenabile la preț, pentru vizionări în cadrul proiectelor rezidențiale din Iași și de pe lângă Iași. Vă aștept cu un mesaj, cu un telefon, să mergem să le vedem împreună. Comisionul este zero, vizionările sunt gratuite, vă aștept cu mare drag.